Așa cum a anunțat și Cristi, titlul, în titlu se amintește de fizică, investigație, STEM și pe parcurs se putea să nu se amestece la un moment dat și inteligența artificială. Asta e. Două cuvinte, de ce ne-am gândit la această tematică. Fizica este, hai să zic așa, de când lumea. Și mai nou și din ce în ce mai insistent, se, deci mai nou, a apărut noțiunea asta STEM, educație STEM. Relativ nu e chiar așa de veche. Nici foarte nouă, dar e din ce în ce mai insistentă, din câte știu eu. STEM, noțiunea STEM, educație STEM, abordare STEM, uh, inițial fiind ca STEM, STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, știință, tehnologie, inginerie, matematică, mai nou, introducându-se și artele, considerându-se că prin arte se face practic se realizează o punte între latura strict științifică și aceea legată de comunicare către societate, către beneficiari, către pur și simplu oameni care pot fi interesați. Și inteligența artificială, dom'le, că ne place, că nu ne place, ea există. Uh, Copiii, tineretul și mai puțin tineretul o folosesc din ce în ce mai mult, familiarizându-se cu, mă rog, conceptul acesta de inteligență artificială și, uh, practic, ieșind la iveală, să zicem, anumite, să zic, dezavantaje, dar dovedindu-se în situația în care știi cum să te situezi față de această inteligență artificială, să o folosești și anumite avantaje. Și știți, probabil cele mai multe din pe auditoriu, din prezență, că am mai adus aminte de inteligența asta artificială legată de investigația, învățarea fizicii prin investigație, legată de modalitatea în care mai putem într-adevăr să ne asigurăm că elevul muncește, el gândește, el pune mușchiul creierului la treabă atunci când îi atribui o temă, când îi atribui niște sarcini de învățare și nu una, două, folosește inteligența artificială. Nu că n-ar fi bine să o folosească, dar să o folosească cum trebuie. Să verifice ceea ce îi zice inteligența artificială, să treacă prin filtrul gândirii, să o folosească tocmai ca pe un instrument de care el să se ajute, că este elev, că nu e, că ești adult, că ai un job, și să ne mai gândim la faptul că elevul de astăzi va fi cetățeanul activ de mâine. Și acel mâine, cu siguranță, inteligența artificială va fi ceva absolut obișnuit. În lumea academică, studenții folosesc inteligența artificială deja ca pe ceva absolut obișnuit. Nu e o... ok.
Dar acum, apropo de STEM, de ce eu recunosc că aici, fiind implicate științele, fizică, chimie, biologie, partea asta tehnologică și cu IT-ul, cu inginerie, matematică, eu puteți să considerați că sunt subiectiv, eu consider că fizica este fundamentală, absolut fundamentală. Practic nici nu poți gândi că ar exista vreun STEM fără fizică. Ia, să facem un exercițiu de imaginație, să scoatem din ecuația asta, din configurația asta, fizică. Și să lăsăm, nu știu, numai chimie, biologie, tehnologie, inginerie, matematică, dar fără fizică. V-ați putea imagina un STEM fără fizică? V-ați putea imagina lumea de azi, mă rog, așa cum se prezintă ea, fără fizică? Eu unul nu. Bun, de aceea consider că este importantă abordarea aceasta în direcția interconectării, conectării organice a acestor domenii științifice, inginerești, tehnologice, chiar artistice, matematică. Ok. Deci, fizică, la bază, așa consider eu, poate oricine să mă contrazică sau nu. Bun, iar fizica se face prin investigație. Este probabil cea mai ofertantă disciplină în legătură cu abordarea ei prin investigație. De ce? Este esențială abordarea aceasta investigativă. Deci, sau abordarea pentru STEM, de ce cere și mai mult învățare a fizicii, dar prin investigație. Bun, și deja cum hai să și prezint imediat. Bun. Și vă rog să-mi confirmați dacă se vede tot ecranul. Ok. Da, Bun. se vede. Deci ce spuneam și acum, evident, de ce investigația în fizică ar fi esențială pentru abordarea STEM, cum spuneam. Bun, ca o provocare, așa, predarea fizicii prin investigație formează, cum am scris aici, nucleul abordării STEM și cum argumentam puțin mai devreme, asigurând, practic, centrarea învățării pe elev, da? Transformând elevii din receptorii aceia pasivi din învățământul tradițional în exploratori activi ai cunoașterii. Deci nu mai că zic acum parte activă a procesului, ci îl transform efectiv în explorator al realității, și mai mult, iată ce interesant, ai cunoașterii. Adică ajunge să exploreze până și felul în care ar putea să cunoască. Nu doar să cunoască, felul în care. Metoda asta valorifică, evident, constructivismul social, unde învățarea devine un proces colaborativ și dinamic. Constructivism social nu poate fi decât un proces activ, dinamic, social, fiind trebuie să fie colaborativ. În paradigma asta constructivistă, elevii automat își construiesc cunoașterea, dar fiind constructivistă social, prin colaborare, da, explorând, argumentarea și rezolvarea de probleme devin centrale,
pur și simplu, da? Se lansează situația problemă, problema sau se aduce în, atenție un anumit fenomen în studiu. Bun, inteligența aici și am spus că amintești de inteligența artificială, ea aici așa am scris, ea acționând ca facilitator și partener cognitiv, dar nu trebuie să o luăm la modul personalizat, adică faptul că o persoană. Pur și simplu, cine o utilizează îi poate conferi un asemenea rol, hai să zic, augmentat. Îi poate atribui un asemenea rol, ca într-un joc de rol hotărât de același om. Bun, contextul social amplificând învățarea. Bun, știm foarte bine că se consideră faptul că învățarea este la cea mai bună calitate a sa atunci când se realizează într-un context social, deci în microcomunități, în stabilirea de relații interpersonale, în schimb de idei, comunicare de idei. Bun, ce înseamnă învățarea asta prin investigație? Înseamnă metodă activă, asigură aspectul activ al învățării, elevii descoperind conceptele fizice prin explorare directă, nu prin memorare. Își bat capul ei acolo, să afle, da? Nu să memoreze. Nu mai este de mult cazul, avem telefoane să memoreze, avem atâtea dispozitive pentru simpla memorare. Evident că mai memorăm și noi anumite lucruri, adică să știu dacă e vorba de ceva, atunci înseamnă că ar trebui să ceva, da? Dar și pe asta se bazează constructivismul. Plec construind de la ceea ce sunt și știu. Ok? Procesul este acesta de investigație, trebuie să fie un proces sistematic, da? Adică să îi se dea și coerență, da? Elevii învățăm practic metoda științifică de cercetare. Bun? Rigurozitatea metodei științifice, faptul că se dă o anumită coerență activității de aflare a cunoștințelor, felul în care își poate certifica rezultatele, cum se validează idei. Bun? Și evident, implicând gândirea critică, uh, fără ea, practic, nu se poate vorbi de investigație, pentru că, până la urmă, nu ai ști dacă rezultatul investigației tale e bun, nu e bun, trebuie băgat în sistem, cum ar veni, sau nu. Da? Presupunând dezvoltarea abilităților de analiză și interpretare a fenomenelor, cu alte cuvinte, sau mai succint spus, investigația transformă fizica, dacă așa se practică, să zicem, de către anumite persoane, ceea ce nu cred, transformă fizica dintr-o disciplină abstractă, pe hârtie, doar să rezolv probleme, doar să-mi imaginez situații într-o experiență concretă și foarte important, captivantă pentru elevi, dar important, captivantă și pentru profesor, să știți. Și sigur știți. Bun. Pașii, aici am considerat util să amintesc foarte pe scurt, foarte sintetic, pașii procesului de investigație științifică, știind că știți că îi cunoașteți fără probleme, dar pentru logica discuției aduc aminte de faptul că se observă identificând o problemă sau aducând în discuție pentru studiu un fenomen interesant din realitatea înconjurătoare, încă nu știi prea bine ce este cu fenomenul respectiv,
cum decurge, nu prea știi să prevezi efectele lui într-un mod suficient de bine cantitativ și începi să investighezi, să cercetezi în scopul cunoașterii mai aprofundate a fenomenului sau, să zicem, pentru soluționarea unei probleme pe care ți-ai pus-o sau de care te izbești. Bun, se lansează în demersul acesta de cercetare ipoteză sau ipoteze, depinde de complexitatea procesului, bun, formulând presupuneri fundamentate despre cauzele fenomenului observat și acum aici este în legătură cu a învăța să investighezi, a învăța să te gândești practic la niște ipoteze, la cele mai potrivite ipoteze. Nu e chiar atât de la îndemână dacă nu ai un anumit exercițiu al metodei. Tocmai de aceea este important ca din fragedă pruncie, adică încă dintre a șasea când se începe fizica, da? Poate chiar și mai devreme, în științele naturale, într-un mod evident, la vârste care sunt, cu cât sunt mai fragede, cu atât mai dirijat, să se confere acest aspect de investigație. Elevul să se simtă ca un mic detectiv, să pună întrebări naturii, să fie atent la răspunsurile naturii, să vină cu alte întrebări, să rafineze ce observă din răspunsurile naturii. Bun. Evident, pentru validarea, invalidarea ipotezelor, pentru dezvoltarea ulterioară a lor către uh, afirmații legate de fenomenul observat, despre afirmații legate de soluționarea problemei care să lărgească, să extindă toată problematica, da, se trece la ce? La culegerea de probe, ca un detectiv ce se află. Adică experimentează proiectând, iar aici punându-se problema proiectării și realizării experimentelor pentru testarea ipotezelor. Bun, am putea spune, stai, dom'le, ce la urma urmelor, mă duc și iau acolo manualul sau iau nu știu ce, sau întreb inteligența artificială și îmi dă imediat, ok, fac lucrul ăsta o dată, de două ori, de 9 ori, dar în viață s-ar putea să fiu nevoit să îmi realizez eu un design al unui, să zicem, experiment într-o problemă de care mă izbesc și pentru care eu trebuie neapărat să iau o decizie și viața nu mă așteaptă. Abordând în felul acesta elevul, eu consider că îl pregătim pentru viață. Și atunci este nevoie, practic, să îți realizezi, să știi să-ți realizezi și un design al experimentului respectiv sau al felului în care experimentezi, ce ai nevoie, cum procedezi și așa mai departe. Colectezi date datorită experimentării respective, asta prin măsurare, prin înregistrarea sisteme și sistematizarea lor, interpretarea lor, conducând la formularea unor concluzii care să fie bazate pe dovezi. Concluziile respective, aprofundându-se, extinzându-se, ducând mai departe la formularea de legi de desfășurare a fenomenelor, concluziile putând conduce la realizarea de produse intelectuale sau produse fizice, cazul de inginerie, nu? În context STEM. Iată. Bun. Acum, venind în contextul STEM, hai să vedem așa niște exemple de investigații care ar putea fi
generatoare de proiecte STEM. Bun. Mișcare și forțe, ca de exemplu proiecte de inginerie, unde avem, bine, mă refer la proiecte școlare, dar care mai târziu învățătorul nostru ar putea să le transforme în proiecte de sute de milioane de euro, da? Care să le propună vreunui client făcând parte dintr-o organizație serioasă. Proiecte de inginerie, putând să ne gândim la machete auto, poduri suspendate, cum am scris aici, vehicule experimentale. Mai povesteam eu cândva, i-am mai pus pe elevii mei să realizeze niște bărcuți autopropulsate uh, care se bazau pe, iată, conversie de energie, da? Deci, punând termodinamica la treabă, dar aici, aducând și mai recent, mai în actualitate, putând include proiecte școlare în care să implicăm mini-panouri solare, vehicule cu elastic, dispozitive alternative, bun, unde și vibrații, iarăși să-i punem să realizeze mici proiecte unde să experimenteze, să vadă cum se realizează, ce efecte au, cum pot fi utilizate, adică ce beneficii pot aduce. Ok? Această abordare, am zis așa, valoarea contextului STEM în predarea fizicii vine din faptul că trebuie să abordez interdisciplinar. Deci fizica, eu așa văd lucrurile. Fizica ar fi practic fundamentul și puteți să mă acuzați de subiectivism, dar eu nu cred că. Și de aici, să zicem, ar fi ca un fel de ramificare interdisciplinară a posibilităților pe care s-ar baza pe legile fizice. La urma urmelor, și chimia nu este o inginerie a fizicii moleculare, dacă stăm să ne gândim. Bun, fizica fiind știința fundamentală, naturală, încă o dată spun, iată, totuși, prin abordarea STEM se încurajează abordarea interdisciplinară pentru că trebuie să se conecteze organic știința, tehnologia, ingineria, arta și matematica, creând o experiență de învățare de ansamblu, holistică. Uh, Bun. Iar în privința aceasta se începe cu o investigație, se pornește de la o întrebare din fizică și explorarea fenomenului. Deci acum abordăm STEM lucrurile, da? Ne gândim la un proiect, realizarea unui proiect. Se creează un prototip, deci un produs. Acolo, un prototip, da, care să funcționeze măcar cât de cât, da? Numai că nu te mulțumești doar cu acel prototip, vorba învățării experiențiale, da? Și o iei și îmbunătățești, vezi că anumite aspecte pot fi făcute să funcționeze mai bine, te gândești cum anume să pui anumite legi ale fizicii la treabă în anumite, hai să zicem, contexte tehnice și te înveți cum să tehnicizezi aplicarea acestor legi, astfel încât să le faci eficiente și cât mai eficiente. Bun. Nu în ultimul rând este vorba și de integrarea estetică, deoarece trăim într-o lume a comunicării, știm foarte bine, și trebuie să ne promovăm produsele, da? Astfel încât să nu rămână chiar nefolosite,
prin adăugare de elemente artistice, adică să atragem storytelling, adică povestea din spatele realizării, cum anume au venit ideile, cum s-au rafinat, cum s-a lucrat, cum au contribuit cei din echipă și așa mai departe. Bun. Și evident, totul se face, am pomenit adineauri cuvântul echipă, prin lucru în echipă, ceea ce efectiv reflectă constructivismul social, despre care tot vorbeam. Bun, ca și, ca și uh, instrument de investigare, mai nou, putând folosi inteligența artificială ca un fel de sprijin cognitiv. Putem să ne întrebăm cum să folosim în felul acesta. Bun, putem să folosim inteligența artificială atunci când se generează ipoteze, mai ales în, în situația în care, să zicem, am fi mai începător cu investigația, dar nu numai. Bun, inteligența asta artificială putând propune alternative de gândire, scenarii multiple, ori așa, ori așa, eu le iau cunoștință de ele, trec prin filtrul gândirii critice și aș putea să selectez sau să modific în sensul care vă interesează pe mine cel mai mult, ceea ce mi se oferă. Da? Iată, stimulând deci și creativitatea științifică. Bun. Mă, îl pot pune pe AI-ul ăsta să mă ajute în realizarea unui design experimental, dar ce presupune asta? Presupune ca în structurarea, adică eu să știu exact, adică să știu destul de exact, doamne, ce doresc eu până la urmă să aflu, de ce anume am eu Să te rog, nevoie, scot, care sunt, Florine, cât poftim? are? Da? Așa, deci către ce vreau să mă îndrept cu cunoașterea mea, de ce anume am nevoie de resurse, pe cine mai doresc să implic în funcție de priceperile, competențele pe care le are în echipa mea. Bun, cam cum să fie dispozitivele pe care să fie să le achiziționez, fie să le construiesc, fie să le modific, achiziționez și le adaptez. Bun, aici inteligența artificială mă pot ajuta de ea, uh, economisind și foarte mult timp. Bun, și în analiza de date nu pot folosi de inteligența artificială, dar cu atenție, cu atenție, deoarece s-ar putea să aibă și ea limitele ei. Știți că am mai vorbit despre lucrul acesta. Sunt anumite aspecte care încă sunt mult prea fine pentru inteligența artificială și deocamdată doar omul le poate decela, însă o preparare inițială a lucrurilor, în asemenea fază, pot să folosesc inteligența artificială. Și hai să zicem până când făina amestecată cu nu știu ce devine crema aia gustoasă, da? Pe parcurs, mai la final, mă bag eu omul și mai adaug ceva acolo, nu știu, după gust, un praf de coajă de portocală, bun. De asemenea, pot să zice niște simulări rapide, astfel încât înainte de a mă apuca de treabă să văd dacă într-adevăr în procedura stabilită până la urmă, decisă de mine, mă îndrept către ceea ce m-am gândit și vreau eu să mă îndrept. Bun, pentru elevi, mai ales, totul ar trebui să fie luat oarecum ca un fel de joc.
aici că și am zis aici AI ca partener de dialog în constructivismul social, nu personalizând ca pe o persoană efectiv, ci în faptul că elevii ei pot poziționa, deci se pot juca atribuindu-i anumite roluri inteligenței artificiale în folosirea prin chat-urile acestea din modelele AI, da? Să îl facă să simuleze parteneriatul ăsta ca un fel de mentor, adică mergi la el, îi cer clarificări, îi cer explicații suplimentare, să îl pui să o facă pe coechipierul în brainstorming, în faza de dezvoltare a ideilor, sau să fie evaluator în, ca un analist critic al argumentelor științifice, adică practic să-mi valideze anumite lucruri, deoarece inteligența artificială am văzut că este din ce în ce mai capabilă să înglobeze și să folosească deducerea matematică. E din ce în ce mai capabilă în, în privința asta. Bun. Și totul, atenție, totul se face printr-o învățare responsabilă. Deci propunem activitățile în actul nostru didactic elevilor, dar astfel încât să-i punem, să le creăm un mediu de învățare, să-i punem în niște contexte de învățare responsabilă, astfel încât utilizarea responsabilă a inteligenței artificiale cu adevărat să favorizeze constructivismul social. Da? Adică elevii nu doar primesc răspunsuri, pot negocia sensuri, corectează concepții greșite, își dezvoltă autonomia cognitivă prin conferirea acelor așa zise roluri inteligenței artificiale. Bun. Nu în ultimul rând, în diverse etape ale învățării experiențiale putem implica inteligența artificială. Știm că sunt 4 etape în parcurgerea ciclului Kolb al învățării experiențiale, da? De la experiență, deci to do, fac ceva, realizez ceva. Am realizat acel prototip de care vorbeam în, prin proiectul respectiv, da? Prin simulări interactive, scenarii experimentale, autentice, nu știu ce. Bun, fac ceva. Bun, reflectez. Și aici mă pot ajuta de inteligența artificială. Am și un exemplu de dat, acușicat. Bun, adică pot să-i cer feedback, conceptualizare, în înțelegerea principiilor fundamentale din experiențe, da? Îl pot întreba și pe el, pe AI-ul ăsta, sau îi pot da niște sarcini și lui. Bun, și aplicare, da? Transferul de cunoștințe în contexte noi, esențial fiind faptul că învățarea să fie profundă și durabilă. AI ăsta, inteligența artificială, devenind ca un fel de facilitator al reflexiei. Ca un facilitator al reflexiei. Dacă ne gândim și folosindu-l cum se cuvine și devenind din ce în ce mai experimentat în folosirea inteligenței artificiale mai eficient, folosindu-l mai eficient, da? Măcar îmi economisește foarte mult timp în anumite privințe și mă ajută eliberându-mi mintea către a mă ține ocupată mai mult cu gândirea critică și să o mențin
pregătită pentru creativitate, producerea de idei. Bun, ajutând în felul acesta, elevii să înțeleagă nu doar ce s-a întâmplat, foarte important, ci și de ce. Să înțeleagă ce au realizat, să înțeleagă participarea lor în realizarea respectivă. Nu uităm că e vorba de constructivism social, de a învăța să lucreze în echipă. Bun. Ca activități concrete cu inteligența, cu folosirea inteligenței artificiale în proiecte STEM, ne putem gândi. Aici dau așa un exemplu, două. La o demonstrație, da? Că demonstrez legea lui Hooke. Da? Inteligența artificială putându-mă ajuta la formularea ipotezelor despre așa un comportament al actului, da? Bun, imediat o să vedem concret cum am făcut o simulare a folosirii inteligenței artificiale în privința asta, dar din punct de vedere al meu, al profesorului, cum anume, și al elevului, de fapt, deja, vedeți, nu mai... În contextul ăsta nu prea mai am cum să centrez pe mine ca profesor. Adică și al elevului, până la urmă, nu mai cum altfel. Bun. Deci, colegii lui Hu, să stabilezi relația forță de formare, mă rog, cum vrem să zicem, alungire, comprimare, predicția constante elastice, da? Deci descoper eu acolo proporționalitatea, dar să pot să zic ceva și despre constanta de proporționalitate, să-mi dau seama că depinde de proprietățile arcului ca și corp, da? Una, într-un mini-proiect efectiv STEM, să zicem catapulta. Pot folosi o catapultă pe bază de arc, da? În care să folosesc ceea ce am descoperit cu legea lui Hooke. Bun? Dar, extinzând, aici mai pot aminti de forțe, unghiuri, energia potențială elastică înmagazinată în arcul comprimat care va urma să lanseze corpul și așa mai departe. Bun, inteligența artificială mai poate fi implicată în a stabili scenariul ăsta practic prin care se derulează, în baza căruia se derulează tot demersul ăsta investigativ, aceea pornit de la observații, ipoteze, experimente, date, concluzii. Acum, în loc de concluzii, combinația dintre investigația științifică, contextul STEM și suportul AI, inteligența artificială, dacă e așa cum trebuie, creează un mediu de învățare dinamic, autentic și captivant pentru elevii secolului 21. Deci nu mai trebuie să le gândim, nu mai e doar a ta. Eu nu mă mai pot mulțumi doar a ta. Băi, elevilor, uite, aveți ca temă așa, luați problemele 3, 5, 7 de la pagina cu tare și vă aștept data viitoare să veniți cu ele rezolvate. Păi nu, nu vine cu ele rezolvate. Îi dă lui nenea AI sau lui tanti IA și le rezolvă și vine cu ele rezolvate. Da? Nu, eu cum să am timp într-o oră să scot 20 și ceva, dacă nu chiar 30 de elevi, pe rând la tablă, ca să verific eu că, într-adevăr, e produsul minții lui fiecare rezolvare. N-am cum. Și atunci trebuie regândită toată treaba asta. Bun. Și m-am gândit așa. Ia hai, domne, să pun la treabă ChatGPT-ul puțin în legătură cu legea lui Hooke. Și ne-am dat niște prompturi, adică roluri, cerințe, mă rog, sarcini. Și inițial i-am zis așa,
Se vede suficient de bine sau îl dau mai mare? Hai să dau un pic mai mare. Zic de text. E prea mare. Lăsăm așa. Și am zis așa, consideră un experiment pentru, am mâncat eu una acolo, legea lui Hooke, experimentul să fie simulat cu aplicația cutare. Din FET Colorado e aplicația aceea cu legea lui Hooke. Și ea mai zis așa, băi, ajută-mă și pe mine cu designul unui experiment și formularea unei ipoteze. Să văd și eu ce-mi dă până la urmă. Uh, și ducându-mă, acum hai să ne gândim din două perspective. Să zicem că aș fi elev, dar să ne gândim și noi la noi, ca profesori, cum anume, prin toată treaba asta, îmi pot veni mie idei de cum să contextualizez actul didactic, ce fel de activități să le propun elevilor, cât de direct să fie sprijinul acordat elevilor sau mai indirect, sau poate unele chestiuni chiar fără sprijin și să-i spun, ia mă, descurcă-te, să vedem ce faci. Bun, vedem că s-a gândit ea ăsta vreo 13 secunde și mi-a zis, bine, el are și textele lui și super, hai să proiectăm un experiment clar și are luat aici condițiile. Deci, vedeți, eu i-am dat linkul. S-a dus acolo, a văzut și a simulat el treaba lui, văzând care e treaba cu aplicația respectivă, da? Și în funcție de ceea ce am cerut, mi-a zis ce o să-mi dea. O ipoteză, procedură pas cu pas, un tabel de date sugerat. O să vedeți că nu exagerează, într-un fel e bine, pe care eu îl pot utiliza la clasă sau să-l dau elevilor sau nu, depinde de nivelul lor de dezvoltare. Bun? Metoda de analiză, variante și sfaturi pentru erori. Ok. Și zice că a folosit funcționalității de simulării, văzând acolo că are un cursor pentru forță, un cursor reglaj pentru, aici vedeți, spring constant, e constanta elastică, riglă și așa mai. Bun. Și îmi propune o ipoteză. Mi-o propune. Băi, ia gândește-te la ipoteza asta, da? Dacă întindem un arc liniar, atunci alungirea cu tare este direct proporțională cu forța aplicată cu tare. Bun, practic, este formularea, hai să zicem, a legii. Dar nu este chiar atât de, cum să spun, impropriu să spui că, de fapt, poate fi invocată legea, dar ea încă nu e lege în capul tău, ci este o ipoteză. Da? O să vedeți mai târziu, o să-i cer o lămurire lui AI asta. Cu alte cuvinte, F egal cu KX, mă rog, e o proporționalitate, astfel încât se dublează forța, se dublează uh, deformarea și mai zice ceva despre grafic, că va fi o dreaptă. Bun, aici deja e mai mult decât o ipoteză. Ar putea fi chiar două, să zicem. Îmi propune ca sau zice, echipamentul e acea simulare, FET, unde, dar începe să spună, dom'le, cum să o folosești? Da? Folosești sliderul, cursorul pentru forța aplicată să schimbi valori, selectorul pentru constanta elastică să schimbi și pe ăla să vezi ce se întâmplă. Îți dă o riglă la dispoziție interfața respectivă să măsori deformarea, da? Și îți dă chiar și o opțiune că aplicația are trei părți și în ultima parte are ceva laborator virtual. Procedură pas cu pas. Deci asta ori pot să las la latitudinea elevului, ori pot să vin eu, dar de ce nu la latitudinea elevului și eu observ și văd cum și-o utilizează și îi spune deschide simularea, bifează opțiune cu tare,
alege un singur arc de acolo, pas cu pas, pas cu pas. Ce să facă, cum să înregistreze. Bun, repetă fiecare măsurătoare de două, trei ori, ia media lungirilor. Deci este o procedură pe care elevul, uh, dacă și-o validează, dar în fapt, dacă e mai începător, tu ești acolo, practic, și ca un, o instanță care validează, să zicem, sau nu, că ai putea să pui elevul să întrebe de inteligența artificială și lui să-i dea. Bun, repetă experimentul pentru cel puțin două valori și așa, cum se face un experiment. Aici el dă un tabel de date sugerat, pe care, încă o dată, depinde de mine ca profesor, îl las la dispoziție sau nu elevului sau elevilor, intră și în partea de analiză, pentru fiecare punct folosește media determinărilor, construiește un grafic, efectuează o regresie liniară, adică, practic, și mă ajută să fiu un experimentator riguros, să nu scape din atenție ceva. Și astfel mă învață pe mine, învățăcerul, ce înseamnă, domnule, metoda cu adevărat științifică. Bun. Ia uite, calculează incertitudinea pantei, dacă vrei mai avansat. Deci, aș putea eventual să dau treburi, anumite treburi, să le facă elevii mai competenți. Apropo de așa este învățare diferențiată. Să diferențiez puțin sarcinile. Și iată, cam de unde. Ce să verifici, variabile și așa mai departe, posibile extinderi, experimente, trec un pic mai repede, mă uit și la ceas, surse materiale utile și îmi propun, dacă vrei, îți pot pregăti un fișier tabel, nu știu ce genul, așa. Dar acum eu m-am gândit așa, mă, stai puțin, că și eu, să zicem, îmi pot pune întrebarea dacă sunt elev sau, cel puțin la început, cât încă elevul nu prea e obișnuit cu această investigație, dom'le, o primă ezitare, întrebare la elevi se observă că e acolo, în punctul ăla în care el trebuie să lanseze ipoteze, să formuleze ipoteze. Și am atras atenția la început că da, domnule, ați văzut ce ipoteză laborioasă acolo, nu știu ce. Și l-am întrebat pe ăsta. De ce s-ar gândi cineva direct la proporționalitatea între forță și alungire? Apropo de procesul de uh, gândire către formularea unei ipoteze. Dom'le, de ce te-ai gândi neapărat la proporționalitatea dintre forță și alungire? Și atât ce argumente mi-a dat. Și că există câteva motive foarte naturale, teoretice și practice, pentru care cineva s-ar gândi că forța aplicată asupra unui arc ar putea fi proporțională. Da? Deci, mai mergi pe observația intuitivă din viața reală. Când tragi ușor de un arc, e sentit de puțin. Când tragi de două ori mai tare, sentit de două ori mai mult. Deci, ca să obții o alungire mai mare, trebuie să depui mai mult efort. Asta o știe practic oricine care s-a jucat în viața lui. Da? Ideea de rezistență elastică ce crește odată cu deformarea și tu nu trebuie decât să reflectezi la aceste fapte din viața reală, trăite de tine, practic, la experiența ta personală. Bun. Și reflectezi. Și ăsta e simbolul folosit de AI pentru proporționalitate. Și îți dai seama că stai puțin. Efectul e direct proporțional cu cauza sau invers. Cauza conduce la un efect direct proporțional cu ea. Și ți se pare, ce am făcut eu aici? Și ți se pare firesc lucrul ăsta, nu?
imediat, așa. Și după asta, evident, am întrebat inteligența artificială, băi, cum ai include în context STEM toate cele din chatul ăsta? Da? Adică faza integratoare despre care e vorba și în tema acestui webinar. Și începe să-mi zic aici, mai ai jos are o introducere, nu știu ce, integrarea în context tema experimentului cu legea lui Hooke. STEM. Și punește și îmi spune de ce, cum așa nume, S-ul, T-ul, E-ul, A-ul, M-ul. Pentru știință, legea lui Hooke descrie comportamentul elastic. Am formulat ipoteza, am proiectat un experiment controlat, nu știu ce. S-ul e asigurat, da? Bun. Tehnologia. Păi am folosit simularea FET, da? Ingineria. Păi stau și mă gândesc, băi, în câte locuri nu sunt folosite arcuri, da? Arcuri. Că suspensie auto, mă rog, mai sunt ele și hidraulice, amortizoare, mecanisme de precizie, protecție seismică, jucării dispozitive biomecanice, oricum, se folosesc în foarte multe dispozitive sau subansambluri uh, utilizate în practică, pentru scopuri practice, da? Bun. Elevii pot extrapola constanta capa la proiectarea unui sistem, ce fel de arc trebuie pentru o apăsare mai ușoară într-un buton, pot analiza cum arcurile în serie și paralel modifică rigiditatea, și așa mai departe. Artele, vizualizare, design, reprezentare, datele pot fi reprezentate grafic într-un mod estetic, grafice colorate, culori armonizate, nu știu ce, poți propune elevilor să creeze infografice despre legea lui Hooke, animații care arată comportamentul arcului. Sunt aplicații pe net, nu foarte complicate, în care poți realiza animații. Da? Și în PowerPoint se poate face o astfel de animație. Eu am făcut postere digitale pentru prezentarea experimentului, pot interpreta graficul ca o poveste vizuală, în sfârșit, și implicarea matematicii, evident, da? Am acolo o relație de proporționalitate, discut despre necesitatea unei constante de proporționalitate, folosesc, așa cum s-a văzut, domne, reprezentarea grafică, îmi pun problema pantei graficului, da? Chestia cu analiza regresiei liniare, adică între ghilimele, depărtării punctelor de dreapta pe care o trasezi tu. Bun. Așa. Și îți mai dă niște idei aici, ție, ca profesor, cum să ai putea să integrezi într-o lecție un proiect STEM complet, toată treaba asta cu investigația realizată în legătură cu legea lui Hooke, în legătură cu deformarea unui corp elastic. Da? Și mai zice, pot să-ți pregătesc un plan. Deci, încă o dată, tot acest demers, hai să zicem, îl pot utiliza pentru mine, dar, cel puțin părți din el, pot să le iau și să le adaptez, sau chiar așa, să le iau sau să pun elevi să le găsească, utilizând inteligența artificială, creând mediul potrivit de învățare, dându-i provocările necesare și îndemnându-l să investigheze, să-și bată el capul, să afle, să vadă, să observe, să gândească, să aibă idei cum să facă una alta și să-și dea seama cum poate utiliza ceea ce află. Da. Cam despre asta am fost eu capabil la momentul ăsta, în momentul ăsta, să vă vorbesc despre așa ceva.
investigație implicată în investigație în învățarea fizicii, dar implicată și folosită în context STEM și ajutându-mă sau implicând și instrumentul ăsta, inteligența artificială. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi, Laurențiu. Ca de obicei, dacă aveți întrebări și până vă gândiți la întrebări, să vă notați, vă rog, încet inițiale județului. Doar atâta, nu trebuie să spuneți și școala, liceu. Foarte interesant, Laurențiu. Felicitări! Mulțumesc. Cei care nu faceți parte din fizică altfel, acest grup de profesori vedeți, oarecum își construiește singur resurse, și-a construit mecanisme de sporire a expertizei, a know-how-ului. E un organism care se dezvoltă dinamic, care profesorii văd care sunt nevoile și nu mai așteaptă după, nu știu, inspectorate, CCD-uri, minister și... Da. De multe ori, mai în această comunitate sunt cu un pas înainte, chiar dacă se pun și decidenții în mișcare, se pun la ceva interval de timp. Da. Deci o comunitate, profesorii de fizică își poartă de grijă singuri. Discută, se sfătuiesc, se ajută, fiecare cu expertiza lui vine și o pune pe masă în mod deschis. Da. Și asta e ultimul eveniment organizat în contextul acesta de CAE, stând lângă comunitatea fizică altfel. Din anul viitor se schimbă puțin lucrurile. O să mai facă CAE 2 pași în spate și o să lucreze tot mai autonom cei din această comunitate, care vor deveni și o asociație.